ceva căpătare. Poate ne dă ceva bun. Dar oricând ne și de poftă și la mama îi lăsăm. Dar cum să nu-i lăsăm? A dormit mama. Săraca. Mamă. Mamă, mămicuța mea. Da, mă, să avetucă. Hai, oțâr. Ce, mă? Hai, oțâr. Hai să-ți arăt ceva. Oare și e cu părul mamei? Parcă și eu măt ceva. Nu eu măt, mă. Tu nu știi, dar mi-a spus mama într-o zi. Și eu am întrebat că de orice bucurie pe care o facem noi, e mai ales o și de asta, că de așa. De azi? Dacă e așa spuneți voi, cât de am mă strădui, cât mai multe bucurii. Să-i fac, să iasă multe. Da, păi, din asta oare, asta de aici, din frunte. A, uite de la bucurie, că mama mi-a povestit mie, că și eu am întrebat aseară când ne-am culcat. Că s-a reducă și cred eu. Ce? Că moșul n-a mai venit, nimic nu ne-a dăruit. Ori nu știe unde stăm, hai să mergem să cătăm. Mie chiar de nu mi-a dat nimicuța, dar așa tare mult. Să-i dea ceva la măicuța noastră. Hai, da, iute să pornim, dar pentru ea să găsim și-i pe lume mai frumos și înapoi. Nu vinim până darul nu găsim. Nu, hai să mergem. Unde oare de îl dăm? Nici nu știu ce căutăm. Cum nu știu, darul și mai scump din lume. Nu știm care și nu